australian. Alice, fetița Alice, unde este? Tot cu ciobănesc australian, unde e fetița Alice? Caroline, fetița Caroline, avem numai prenume, deci nu avem nume de familie, de ce? Wells, Corgi, Pembroke, Caroline. Caroline, haide dragă cu Wells, Corgi, Pembroke, drăguța. Je parle en français si je connais le nom de famille. Allez, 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 allez. Aplaudați pe micuța, pe cea mai micuță. Gail, tot cu Wells, Corgi, Pembroke. Gail, c'est Gail là-bas, deci Gail est de fapt năric și Caroline, où est Caroline? Elle est avec Anolski. On va attendre ou non? Oui. Caroline, poftim dragă. Caroline, je t'en prie, entre. Caroline vine cu un husky siberian. Ale Caroline, încurajați cele două fetițe sunt din Franța. Nu, va trebui să comunicăm cumva cu ele. Anda Nicolae, românez teoretic. Haide, Anda. Ține-l bine. Ofițerii de teren, ochii pe copilași și pe copil. Burnete Ilinca cu burmastic este aici. Burnete Ilinca. Haide, dragă. Aplauze pentru Ilinca. Iris Hergelegiu, vreau să o văd cu afganul, pe Iris Hergelegiu. Iris, ce nume frumos, uite, Iris. Iris care mi-a spart balonul cu numărul 1. Roger Herșcovic, unde ești Roger? Hai, tata. Uite că și un băiat în sfârșit. Ia, ce frumos. Ăsta lui Gotcă. Maia Iclenzan, ciobănesc românesc Carpatii. Bravo, Maia. Toni Cosmanciuc, cred că e cu Canecorță din numele de familie, știu sigur că asta are. Bravo! Bravo, Toni! Andreea Gornistu, Andreea cu Ciubănescu Albervețian, poftim, Andreea. Și Raluca Hapia cu Terrier tibetan, ora să mai rară la noi, dar aplauze pentru toți copilașii noștri. O să încerc acum să comunic cu cele două fetițe franțuzoaice. 3. Să vedem și numele de familie, dacă știu să-l spună. Chérie, votre nom de famille, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et ton nom? Alice. Alice et? Passé. Sunt 3 Felicitări, aplauze pentru toți copilașii prezenți aici la Junior Henry. Sigur că au emoții și eu am emoții când le văd aici. Și sper ca jurizarea domnului Călin Mărgineanu, arbitru internațional și perfect, rândul nostru aici, să ne arate pe primii 3 câștigători ai acestor locuri de la junior. Vezi că mă bag în față un pic? Cheamă tu pe Anda, ce faci? Cum îl ține Anda atent. Excelent, excelent, excelent. Puis faire un tour et puis arrêter après le berger australien. Restez là-bas. Arrêtez. Hai să o vedem și pe cea mică. Gail. Haide să încurajăm fata mică, uite-o. Uite-o. Ușor, ușor. Doucement, doucement, Gail. Hai cu ajută arbitru, poftim.
Gai, nu pleca, dragă, încă. Păi, du-te să... Carolina acum, a? Hai că le-am reținut numele. Bravo, aplauz. Toți merită aplauz, încurajați-i, așteaptă din partea dumneavoastră copilașii. Dacă nu vreți să-i aplaudați pe ea mare, aplaudați-i pe ăștia mici, măcar. Bravo! Da, Excelent, Anda! Uite, mâna la spate, vedeți? Vedeți? Să vă impresioneze. Efortul lor, seriozitatea cu care ei și îndeplinească această sarcină aici, în ringul central, în fața dumneavoastră, este încântătoare. Încă sunt semne că lucrul